Oh, I'm single. Hai cu mine, Hold tight, lean back, huh? Ține-te bine, tati. Mă țin, tati. La coborâre e nasol. Bine. Nu-mi place mie. La coborâre să te ții cât de bine poți. Mhm. I'm going with you. Hold tight and lean back. Hold tight, lean back. Sit down. Hold tight and just lean back. Sit down. Vezi de ce? De-aia. Sit down. Bravo, mami. Așa că îl pune pe nu știu cine cu tati.